Azi e însorit. În sfârșit e o zi normală. De o săptămână totul e cu susul în jos. Ar trebui să fie vară, dar până acum niciun semn nu a indicat asta. Deși în sfârșit e cald, disconfortul termic îmi stă ca o firmitură în haine. Nepotrivit. Poate sunt eu prea sensibilă, dar soarele are ceva diferit. Dacă închid ochii, poate îmi dau seama ce nu e la locul lui. E mai bine așa. Căldura soarelui pe piele se simte pișcăreț. Parcă infiniții fotoni cad precum stele căzătoare ce prind viteza lumii și se izbesc de pielea mea albă, crudă. Acolo unde cad, mici explozii au loc și în urma lor lasă mici cratere. Sunt cu zecile, cu sutele, cu milioanele. Dacă mai stau mult la soare, voi arăta ca o plasă. Ciu! Noroc mie! Mintea și toată logica mea îmi spune că există probabilitatea dezvoltării unei alergii la soare. Prostii! Pare mult mai corectă varianta că acest corp, simțindu-se atacat, reacționează. Și prin această reacție, din interior spre exterior, își reumple goluri spontan. Noroc mie, se regenerează. Deja mă simt mai bine, eliberată și completă. Aș putea să plec, dar ceva mă ține pe bancă de parcă m-aș topi, precum o înghețată. Mereu am crezut că sunt de piatră. Cu siguranță soarele e punctul meu slab. Aș ridica mâna, dar în palmele mele deja transpirate au crescut flori. Sunt mici și de culoare violet. Mi-ar plăcea să le pot simți parfumul ca niciodată. Tot ce gândesc se întâmplă atât de repede încât parcă o face de dinainte să-mi duc gândul până la capăt. Zboară puf de păpădie de sus în jos și în zborul lui stârnește parfumul balsamic al florilor din palmă. Ce plăcut! Asta mă face să închid ochii din nou, deși nu i-am mai deschis de atunci. Cealaltă pereche de ochi pe care o avem cu toții ascunsă în spatele capului. Pe piele, acum, mai simt doar puful care vine din cer, ori fi norii care curg. Și vata de zahăr se topește prin picurare la o sursă puternică de căldură. Oh, dar chiar e dulce. Buzele mele au acum un strat gelatinos ca de zahăr. E de la puful norilor de vată de zahăr. Să mă îmbrace toată, sper. Așa mă voi proteja de fotonii invazivi. M-am topit complet, dar nici că-mi pare rău. Se apropie ceva din depărtare, ceva negru, cuprinzător, o umbră, ca un ego dominant de frică. Deși pare o idee bună răcoritoare, mi-e foarte frică. Simt cum mă acoperă cu totul și înțepenesc. Mi-e frig. Mi-a zis mie cineva că dacă simți rece în corp, nu e bună.
Sunt rece complet, blocată în propriul corp, ca într-o coajă de caramel. În vulnerabilitatea mea, sper să nu mai pice nimic de sus ce m-ar putea sparge. Clipesc. În sfârșit ceva se mișcă. 10 de crăpături se împrăștie pe tot corpul meu, plecând din ochi ca urme de lacrimi metalice. Inspir profund. Mă împrăștii în mii de cioburi de oglindă ca de la un strănut pe dos. Asta mă face să deschid ochii. Toți cei 4 sunt pe plajă și probabil deshidratarea puternică m-a împins în hăul delirului, în sticla de apă.